Această rubrică este prezentată de Sanador. În cazul în care există suspiciunea de cancer de prostată, investigația imagistică principală care se recomandă este examinarea IRM prostatică, care poate fi multiparametrică și este investigația recomandată pentru diagnosticul și caracterizarea cancerului de prostată, investigație ce presupune administrarea substanței de contrast și în cazul pacienților care au contraindicație de administrare a substanței de contrast, examenul IRM prostatic biparametric, care se efectuează nativ. IRM-ul multiparametric de prostată durează în jur de 45 de minute, nu presupune din partea pacientului decât o pregătire specială a anselor intestinale. Spre sfârșitul examenului prostatic se administrează substanța de contrast paramagnetică, intravenos, și în urma analizei imaginilor IRM prostatice, medicul radiolog elaborează un rezultat. Leziunile sunt clasate în funcție de un scorul PIRADS, care arată potențialul de malignitate. Examinarea IRM prostatică multiparametrică ajută, ghidează, orientează biopsia prostatică cu scopul de a recolta material exact din acele zone prostatice care au risc de malignitate foarte mare. În momentul de față există niște standarde clare pentru efectuarea și interpretarea unui examen IRM prostatic multiparametric și există centre dedicate pentru diagnosticul imagistic al cancerului de prostată. Investigația ar trebui efectuată pe un aparat RM 3 Tesla de către asistenți sau tehnicieni de radiologie cu experiență și cu pregătire specifică pentru evaluarea prostatică, iar interpretarea imaginilor achiziționate ar trebui să fie efectuată de către medici radiologi cu supra-specializare în investigația IRM prostatică. Închei prin a vă reaminti că detecția precoce salvează vieți. Această rubrică v-a fost prezentată de Sanador.